Ciao. Cum te cheamă pe tine? Seraphina. Așa, și în această seară? De față mama. Bun, hai da. Mereu le foame. E foame la bebe. Cum îl cheamă pe bebe? Olexa. Alexa? E băiat sau fetiță? E băiat. Îmbrăcat în roz. Dau lapte. Dă-i lapte la Ale. Că filmez. Uite, am sădină săladoși, da? Da. Ce? Ăla ce un dragon? Un dragon, da, un dragon. Un dragon. Am pus-o singură. Ai pus-o singură? Hai să punem și codița la dragon, da? Da, nu pun la lapte. Da, acum îl montează tata codița la dragon și ne jucăm cu dragonul. Lasă lângă așa. Da, de aici. Stai un pic, Sara. Este un dragon chinezesc. Da. Uite. În primul am primit un dragon. Ia să la dragonul. Ai. Bun. În al doilea ou, Uite! ce avem? O pinguin cu mașină. În al doilea ou ne-a picat un pinguin cu mașină. Ce-am permite aici? Uite! Avem! Ce aia? Se lipește? Da! Unde se lipește Pe mașinuță. mașinuța? Aici. Ai. Dă un pic să arătăm aici. Și Sara o lipit arsibilul pe mașinuță. Da, haideți să vedem următorul ou. Zău, uite să fie. Vreți să fii o prințesă? Să fie de... Da. Am pus acolo ciocolată. Uite, pinguin! Atunci n-am văzut așa pinguin în boacă. Mai am pinguinul foarte lung. Și? Aha, mai ai pinguitarul pe ăsta. Ăla mai înalt, da? Da, mai am. Te descurci cu montatul? Wow, bravo! Bravo! Un pinguin, da, mai micuț. Și ultimul? Singur. Am 3 de nață. Câte ai? 3. Dar ce e asta? O, B, ba, le, balenă, neagră. De nu am o balină mov. Păi, oare sunt balene mov? Oare sunt balene mov? Sunt balene mov. Nu. Oare? Îmi mai dai de mâncare la păpușă? Tu cum o cheamă păpușă? Olesa. Alexa. Na bine. Sara, facem și o mică recapitulare? Ce ai primit Din astăzi? un pinguin cu mașină și un pinguin și o balenă. Ok. Opa. Bravo. Ciao! Ai mai filmat, tata?